bine. Înseamnă că eu încep a povesti cum a fost de la bun început toată situația. Înseamnă că merge vorba despre un magazin care prestează servicii de vânzare, produse de diferite, de tehnic, telefoane, imprimante. Merge vorba de o imprimantă. Am ales-o de pe site-ul lor. M-am uitat în caracteristicile cele tehnice, am dat comandă, o adus-o timp de o săptămână în oficiu, mi-a spus că vineri va fi seara, m-am înțeles, adică ei singuri mi-au spus că vineri seara o să fie, vin adăunță dimineață la ora 10, găsesc cu domnișoară, este cutia cu imprimantă, eu o rog, adică eu solicit ca să mi se desfacă cutia, să-mi prezinte obiectul, cumpărătura, să văd și cumpăr. Ei îmi spune, știți, dar eu nu pot să o deschid, că dacă o deschid cutia asta e în așa mod că pe urmă nu o mai pot strânge înapoi. Ia uitați-vă, aici ea se deseană că e să desfaci în așa mod și îți două cutii una în alta, e greu. Eu și n-am scoci, eu și nu mă pricep în trânsele. Hai vă rog, o cumpărați, fiindcă dumneavoastră aveți bon de plată, oricând reveniți cu unele întrebări, este garanția. Zic, bine, dați-mi, vă rog, bonul mi l-o dat, am achitat, dați-mi certificat de garanție. Ei, vă rog frumos, eu singur nu știu, nu mă pricep. Bun. Așa s-a întâmplat că imprimanta asta trebuiam să o duc în localitate. Eu locuiesc în Chișinău, dar o duceam. Eram cu mama mea, ea, ca tare, a făcut cumpărătura, am făcut-o împreună. Când am ajuns la fața locului, am desfăcut cumpărătura, când aparatul nu funcționează chiar așa cum ne doream, nu era imprimanta și ei care ne-am închipuit-o, care o văzusem în poză. Când o vezi în poză, e una, când vezi aparatul și-l pimpăi și vezi cum el lucrează, cu totul altceva. Adică a fost o dezamăgire. La care luni deja îi sun și îi spun, mă scuzați, dar noi facem retur. Ei îmi răspund, nici într-un caz, categoric nu, la noi retur nu se face. Care e problema? Nu mă aranjează aparatul? Nu. La noi se întoarce dacă este vreun defect tehnic și atunci noi îl dăm distribuitorului, dealerului sau producătorului și el doar vă înlocuiește cu altul nou sau înlocuiește defectul tehnic. Zic, nu, nu o să fie așa și zic, și n-ați făcut nici contract pe care ar trebui de făcut, de-aia mă interesasem eu cu mai multe probleme și nu mi-ați dat nici un document, nici un certificat de garanție, nimic absolut. M-am organizat cu marșe, luni am plecat după serviciu. Și practic m-am întors noaptea, adăuza marți, eu i-am adus marfa în oficiul lor și cu condiția că s-o returnez. Nici de cum nu vreau să accepte marfa, eu cu marș i-am rugat, zic, domnilor, haideți vă rog frumos, eu sunt client, cumva găsim o soluție amiabilă pentru ambii, ori dumneavoastră ne locuiți altă imprimantă. Ori eu vă plătesc un oarecare, zic, de ce nu o primiți? Deoarece ați făcut câteva copii și asta e problema. E deja nu e nouă, e deja e utilizată. Zic, care ar fi condițiile voastre ca să primiți tot obiectul ăsta? Zic, și trebuie să vă plătesc o sumă oarecare. O stat ești scărchinat la șaf și s-o gândit și îmi spune așa, îi zic, tonerul este ea, îi folosit. Zic, eu la o adică ca într-o glumă sau ca o provocare pentru ei le spun, zic, domnilor, dar poate să cumpărăm un toner nou sau cum, la care lor le-a plăcut ideea, știți? Și îmi spune, da, poate ar fi o variantă. Și zic, haideți dar să analizăm ca una din variante, dar alte variante ei nu au acceptat și mi-au spus, bine, noi să ne gândim la varianta asta. Și s-au uitat acolo pe calculator și mi-au spus,
nou ar costa 5.000 de lei. Imprimanta însă își costă vreo 8.800. Zicem, eu știu, haideți 2.500. Eu zic, bine, hai să vedem, să o scoatem cumva în capăt. Și începem a scrie talonul ăsta de retur. Talonul de retur, el, știți, nu mi-a plăcut că mă prosteau cu totul de cap. Talonul de retur, ei îmi dictează, scrieți suma primită, 8.836 de lei. Și eu am îndeplinit talonul și ei stau de veniți mâine, ați vă dăm bani, vin adăugați, dar noi bani nu avem. Vedeți, veniți poimâine, noi ați vă anunțăm. Și vin deja astăzi și eu zic, domnilor, dar cum dumneavoastră îmi scrieți că îmi returnați 8.836, dar vreți să-mi dați 6.000 de lei? Cam cum asta? Dumneavoastră îmi dați alt bon, unde îmi dați un toner, adică să vizualizeze, pentru și eu dau banii ăștia, la care ei au refuzat total returul și au spus că nu, noi cu așa condiții nu lucrăm. Alo? Eu vă aud și mă Dar eu gândesc s-o dacă iau. n-ați sesizat cumva Inspecția Consumatorilor sau cum se numește, Agenția pentru Protecția Înainte, Consumatorilor. da, o Sau iert. poate scrieți Înainte de. un mesaj în registrul de reclamații al magazinului. Uitați-vă, eu am fost dezamăgită de ziua de luni, că eu de luni m-am apucat să rezolv întrebarea, că nici telefonic m-au brutalizat și mi-au spus, dar nici de cum, doamnă, doamne, ferește, nu se face retur absolut. Eu, în momentul acela, așa am primit informația asta foarte dureros și am sunat Protecția Consumatorului. Acolo o doamnă amabilă îmi spune așa, adică au făcut mișto de mine și mi-au spus așa, doamnă, dar dumneavoastră ați făcut alegerea, dumneavoastră ați acceptat ca să comporte, dumneavoastră ați susținut agentul ăsta economic, nu trebuia să-l susțineți, nu trebuie nimeni să cumpere de la dânsul și atunci el o să falimenteze. E că așa e mi-a spus. Și parcă m-a sfătuit, parcă el nu-i un lucrător din sistemul unde Funcționari de trebuie stat să-l. care trebuie să vegheze respectarea legii consumatorilor și a drepturilor consumatorilor. Păpuța aceea de pe stradă, ca un sfat, așa, ca să mă mângâie și e pe mine, pe locul dureros, știți? Mai nu mi-a spus că, da, păi ești proastă și ți fac. Numai nu a spus așa, mă scuzați, dar e că așa de sincer asta. Eu cred că dacă i-ați sesiza în scris, altfel v-ar răspunde în scris, pentru că răspund în fața legii pentru ce scriu. Dar la telefon, cine știe ce persoană v-a răspuns, în ce stare era. Dar trebuie scris o plângere și pentru femeia, cei care v-au dat așa replici. Agenția se află chiar lângă piața centrală, pe strada Alexandrie, peste drum de Comisia Electorală Centrală. Acolo au o stradă, ce stradă ați spus? Pe Vasile Alexandrie, da? Da, Alo, peste drum de Comisia eu Electorală rău vă Centrală, aud. mai la vale de Bulevardul Central, mai jos de Ministerul de Interne. O să vă uitați pe site-ul consumator.gov.md, că de acolo ați luat Eu cred telefonul că da, lor, și acolo o să vedeți și adresa. Și trebuie să Totuși, insistați. mă sfătuiesc. Trebuie să insistați. Eu de-am Eu chiar sunt dezamăgită, înțelegeți, atâta timp spers, zilnic vii, el îți spune mâine să-ți dă, mâine schimbă condiții, știți, așa te derutează într-adevăr, ca asta e probabil o tactică, ca omul să obosească în final, să cedeze, pur și simplu să cedeze. Sper că nu vreți să cedați, sper că nu ați obosit așa repede. Eu vă sunt alături, vă ajut cu mediatizare, eventual dacă trebuie facem și protest. Dar numai atâta pot. În rest, trebuie să vă descurcați cu instituțiile de stat, eventual cu juriști, avocați, să vă pregătiți să-i dați în judecată. 8.000 de lei mi se pare o sumă serioasă.
Păi da, și înțelegeți, pentru ce eu trebuie să achit 2500 că s-au făcut copii dacă ei sunt obligați conform legii să-mi prezinte aparatul Trebuie și să să fac și facă ei o... copii cei la Exact, dânși. trebuie să fac și ei o probă să arate cum funcționează. Da, corect. Ei trebuiau să demonstreze aparatul că el e funcțional, că și cum într-adevăr, el e funcțional una, dar cum își îndeplinește funcțiile? Noi fiecare avem cerințe sau așteptări de la aparatul și el. Dacă Corect. el nu funcționează la dorință, clar că eu fac altă alegere și mă dezic de dânsul. Înțelegi? Așa cred și eu. Deci insistați să puneți la treabă Agenția pentru Protecția Consumatorilor, scrieți și o reclamație în registru, în condica de reclamație a magazinului, faceți o petiție pe adresa șefului instituției și pregătiți-vă să-i dați în judecată. Dacă ne permiteți, ceea ce am înregistrat discuția asta, o publicăm și facem scandal ca să simtă că nu sunteți singură, că nu v-ați lăsat pe gubașă, că știți legile și drepturile și că aveți aliați în persoana Curaj TV-ului a lui Brega. Da, corect. Da, eu sunt de acord, Oleg, ca să fie mediatizat, da, să fie mediatizat, să fie discutat așa situații, poate care cad și alți consumatori, și să arate soluții și să înțeleagă că dacă se procedează așa, nu o să scăpi. Dar din contra, lumea să fie informată și așa situații nu o să se întâmple. Corect. Mulțumesc pentru încredere. Suntem alături și neapărat o să continuăm subiectul dacă ei nu o să vrea să facă conform legii. De regulă, oamenii după ce își rezolvă problema nu mai revin la noi. Dar dacă problema persistă, încă mai facem episodul 2, 3, până ajungem la proteste chiar la ușa lor. Ok, eu vă mulțumesc mult de susținere și de încurajare și sperăm că împreună rezolvăm întrebarea și Ne-am o să vă fiu înțeles. mulțumit.